Nimeni nu a știut să explice de ce trupul lui Victor Dorneanu a fost găsit singur, printre viile acoperite de ceață, într-o dimineață tăcută din Transilvania. Nu existau semne clare de luptă, nici martori, doar șoapta vântului traversând rânduri nesfârșite de struguri care păreau să ascundă secrete vechi. Pentru mulți, a fost doar un atac subit. Pentru alții, o reglare de conturi. Dar pentru cei care cunoșteau acel imperiu, lucrurile erau departe de a fi simple. Și dacă moartea unui om puternic nu ar fi fost un accident, ci începutul unui adevăr îngropat de 10 de ani? Și dacă singura persoană capabilă să descopere acest adevăr ar fi fost chiar cineva care și-a petrecut întreaga viață fugind de acel univers? Răspunsul era inevitabil. Da, pentru că anumite legături, chiar și negate, găsesc întotdeauna o cale de întoarcere. Și da, pentru că trecutul nu rămâne niciodată în tăcere atunci când miza este atât de mare. Elena Dorneanu nu mai călcase pe proprietatea familiei de la 17 ani. Pe atunci, plecase fără să privească înapoi, purtând doar o valiză mică și un resentiment uriaș. A crescut departe de lux, refuzând numele de familie care deschidea uși, construindu-și o viață simplă într-un alt oraș, unde nimeni nu o recunoștea drept moștenitoarea unuia dintre cele mai mari imperii vinicole din România. Dar acum, la 32 de ani, se întorsese. Mașina înainta încet pe drumul îngust, înconjurat de dealuri acoperite de vii. Cerul era cenușu, apăsător, ca și cum locul însuși ar fi refuzat lumina. În depărtare, conacul Dorneanu se ridica impunător, cu zidurile sale vechi de piatră și ferestrele înalte, observând totul ca un gardian tăcut. Elena strânse degetele pe scaunul de piele. Fiecare metru parcurs aducea înapoi amintiri pe care le îngropase cu greu, cinele reci, privirile exigente ale tatălui, povara unor așteptări pe care nu și le dorise niciodată. Când mașina s-a oprit, a ezitat câteva secunde înainte să coboare. Aerul de acolo era diferit, mai dens, mai apăsător. Ca și cum timpul s-ar fi oprit. Ușa conacului s-a deschis înainte ca ea să apuce să bată. Adrian Dorneanu, unchiul ei, a apărut cu aceeași postură rigidă ca întotdeauna. Aceeași privire evaluatoare, rece, pe care o cunoștea din copilărie. A întârziat, spuse el, fără nicio urmă de emoție. Nu aveam de gând să mă întorc, răspunse Elena, ferm. El doar dădu din cap, ca și cum acel răspuns nu ar fi avut nicio importanță. În interiorul casei, totul rămăsese aproape la fel. Tablourile vechi, mobilierul greu, mirosul de lemn și vin învechit. Dar era ceva diferit, o tensiune invizibilă plutea în aer. Tatăl tău a lăsat totul în ordine, continuă Adrian, în timp ce mergeau pe coridor. Cu excepția propriei morți. Elena se opri. Ce vrei să spui cu asta? Adrian se întoarse încet. Vreau să spun că sunt lucruri care nu au sens. Și, din păcate, acum faci parte din ele. Ia simți cum mi se strânge stomacul. Nu vreau nimic de aici. Poți păstra compania, casa, totul. Nu așa funcționează, spuse el, sec. Tu ești singura moștenitoare directă. Și, până când totul va fi clarificat, trebuie să-ți asumi locul. Locul ei. Acele cuvinte au căzut ca o sentință. A doua zi dimineață, Elena a decis să meargă printre vii. Avea nevoie de aer, de distanță, de orice care să o îndepărteze de acea casă sufocantă. Viile se întindeau cât vedeai cu ochii, aranjate în rânduri perfecte. Liniștea era aproape totală, spartă doar de sunetul îndepărtat al uneltelor și de vocile joase ale muncitorilor. Atunci l-a văzut. Era plecat lângă una dintre plante, examinând frunzele cu atenție. Purta haine simple, pătate de pământ, și avea un aer concentrat, aproape introspectiv. Era ceva în felul în care se mișca, precis, atent, care i-a atras atenția Elenei. Fără să-și dea seama,
S-a apropiat. Lucrezi aici de mult timp. Vocea ei l-a făcut să ridice privirea. Pentru o clipă, niciunul nu a spus nimic. Ochii lui erau intensi, întunecați, încărcați de o profunzime greu de descifrat. Suficient de mult, răspunse el, revenind la plantă. Eu sunt Elena. El ezită o secundă înainte de a răspunde. Știu cine ești. Asta o deranjă mai mult decât ar fi trebuit. Și tu ești. Mihai. Atât. Fără nume de familie. Fără explicații. Elena își încrucișă brațele, simțind cum o ușoară iritare începe să crească. Nu par foarte surprins de moartea tatălui meu. Mihai se ridică în cele din urmă, rămânând față în față cu ea. Aici, toți au învățat să nu se mai mire de nimic. Asta nu e un răspuns. Poate e singurul de care ai nevoie, deocamdată. Tăcerea care a urmat a fost apăsătoare. Dar era ceva acolo. O tensiune ciudată, aproape magnetică, pe care Elena nu o putea explica. Ar fi trebuit să plece. Să-l ignore. Să se întoarcă în casă și să se concentreze pe ceea ce conta cu adevărat. Dar nu a reușit. Ai fost aici în noaptea aceea. Întrebarea i-a scăpat înainte să se gândească mai bine. Mihai i-a susținut privirea câteva secunde. Și, pentru prima dată, ceva din expresia lui s-a schimbat. Am fost acolo, spuse, în cele din urmă. Inima Elenei începu să bată mai repede. Atunci ai fost una dintre ultimele persoane care l-au văzut în viață. El nu răspunse. Dar tăcerea spunea mai mult decât orice cuvânt. În aceeași după-amiază, Elena a fost chemată în biroul unchiului ei. De îndată ce a intrat, și-a dat seama că nu erau singuri. Doi bărbați îmbrăcați în costume închise la culoare stăteau la masă, cu expresii serioase. Revizuim evenimentele din noaptea morții tatălui tău, spuse Adrian. Și există un detaliu pe care trebuie să-l știi. Elena a rămas tăcută, așteptând. Mihai Ionescu, continuă el, a fost ultimul care a fost cu Victor Dorneanu. Numele îi răsună în minte. Și nu doar atât, adăugă unul dintre bărbați. În acest moment, el este principalul suspect. Pământul păru să dispară de sub picioarele ei. Pentru o clipă, totul se amestecă, privirea lui, calmul cu care răspunsese, legătura ciudată pe care o simțise. Nu are sens, murmură ea. Are mai mult sens decât îți imaginezi, spuse Adrian, rece. Și-ți sugerez să păstrezi distanța. Dar era deja prea târziu. Pentru că, în acel moment, Elena și-a dat seama că nu doar adevărul despre moartea tatălui ei o atrăgea în acel loc. Era ceva mai periculos. Ceva ce nu putea controla. Și, poate, ceva care putea distruge totul. Elena a ieșit din birou cu senzația că aerul devenise mai greu în acea casă. Cuvintele încă îi răsunau în minte, principalul suspect. Era imposibil să ignore faptul că, cu doar câteva ore înainte, stătuse în fața lui, vorbind, observând fiecare detaliu al expresiei lui, și în niciun moment nu simțise teamă. Din contră, era ceva acolo care o atrăgea, o familiaritate stranie care acum părea periculoasă. A traversat coridorul cu pași hotărâți, dar în interior totul era un conflict. O parte din ea voia să creadă că era o greșeală, o acuzație plită. O altă parte, mai rațională, își amintea că tatăl ei era mort și că cineva trebuia să răspundă. Afară, vântul se întețise. Viile se mișcau ca niște valuri întunecate sub cerul închis. Fără să stea pe gânduri, Elena a urmat același drum ca dimineața. Trebuia să-l vadă din nou. Trebuia să-l audă. Mihai era în același loc, ca și cum timpul nu trecuse. De data aceasta, însă, nu lucra.
Doar privea orizontul, cu mâinile în buzunare și privirea pierdută. Știai, spuse Elena, apropiindu-se direct. El nu se întoarse. Da. Răspunsul veni direct, fără întare. Elena, simți cum sângele îi fierbe. Și totuși nu ai considerat important să-mi spui. Mihai se întoarse încet, privirea lui întâlnind-o cu intensitate care îi tăie respirația pentru o clipă. Nu ai întrebat suficient. Te-am întrebat dacă ai fost acolo. Și ți-am răspuns. Tăcerea care se formă era tensionată, încărcată de acuzații nespuse. Ești principalul suspect, continuă ea, cu voce mai joasă, dar fermă. Au spus că ai fost ultima persoană care l-a văzut pe tatăl meu în viață. Este adevărat. Sinceritatea lui o dezarmă pentru o clipă. Atunci, de ce nu ești arestat? Mihai schiță un zâmbet ușor, dar fără urmă de umor. Pentru că, până acum, nu au găsit nimic care să dovedească faptul că am făcut ceva. Asta nu înseamnă că nu ai făcut. El se apropie un pas. Și nici că am făcut. Elena îi susținu privirea, încercând să găsească o fisură, un semn de vinovăție. Dar nu era nimic evident. Ce s-a întâmplat în noaptea aceea? Întrebă ea, în cele din urmă. Mihai ezită. Era pentru prima dată când părea să-și cântărească atent cuvintele. Tatăl tău m-a chemat în pivnița principală, spuse el. Voia să revizuiască o producție veche. Ceva rar, pe care îl păstra de ani de zile. Și ne-am certat. Elena își încruntă sprâncenele. Despre ce? Despre deciziile pe care le lua, decizii care îi afectau pe toți de aici. Ce fel de decizii? Mihai își întoarse privirea pentru o clipă, ca și cum ar fi măsurat cât de departe ar trebui să meargă. Voia să vândă o parte din terenuri. Inima Elenei se strânse. Nu are sens. Terenurile acestea sunt inima afacerii. Pentru tine, poate. Pentru el, erau doar cifre. Asta o duru mai mult decât se aștepta. Continuă. Discuția a devenit intensă. Lui nu-i plăcea să fie confruntat. A spus că nu înțeleg cum funcționează lumea, că oameni ca mine ar trebui doar să asculte. Elena trase adânc aer în piept. Asta suna exact ca bărbatul pe care îl cunoscuse. Și după aceea am plecat. Și l-ai lăsat singur. Da. Și nu te-ai mai întors. Nu. Ea își îngustă privirea. Asta e tot. Este ceea ce trebuie să știi. Nu, replică ea. Nu este. Mihai rămase tăcut. Elena făcu un pas înainte, micșorând distanța dintre ei. Ascunzi ceva. Toți de aici o fac, răspunse el, fără întare. Diferența e că eu nu mă prefac. Răspunsul o surprinse. Îmi spui că propria mea familie ar putea fi implicată. Îți spun că nu cunoști locul în care te-ai întors. Cuvintele rămăseseră suspendate între ei. Elena simți un fior pe șira spinării. Pentru că, în adâncul sufletului, știa că acolo era un sâmbure de adevăr. De ce ar trebui să am încredere în tine? Întrebă ea, mai încet. Mihai opri câteva secunde înainte să răspundă. Nu ar trebui. Asta ar fi trebuit să pună capăt oricărei legături dintre ei. Dar efectul a fost opus. Pentru că era ceva în acea sinceritate brutală care o atrăgea și mai mult. În noaptea aceea, Elena nu a putut dormi. Coridoarele conacului păreau mai lungi, mai întunecate. Fiecare sunet părea amplificat. Fiecare umbră ascundea o amenințare invizibilă. S-a ridicat și a mers spre biroul tatălui ei. Ușa era descuiată. Înăuntru, totul rămăsese intact. Biroul ordonat,
cărțile aliniate, mirosul familiar de piele și vin învechit. Elena își trecu degetele peste suprafața mesei, simțind un nod în piept. În ciuda tot, o parte din ea încătângea după aprobarea acelui om. Privirea ei s-a oprit asupra unui sertar întredeschis. S-a apropiat și l-a deschis complet. Înăuntru a găsit documente, contracte și un plic fără niciun semn. Când l-a deschis, a găsit fotografii. Imagini vechi ale viilor. Muncitori. Întâlniri. Și, printre ele, o fotografie anume i-a atras atenția. Era Mihai. Mai tânăr, poate cu câțiva ani în urmă. Alături de tatăl ei. Cei doi nu păreau dușmani în acea imagine. Din contră, se simțea apropiere, încredere. Inima Elenei începu să bată mai repede. Ce faci aici? Vocea lui Adrian o făcu să se întoarcă brusc. Stătea în ușă, privind-o cu ochii îngustați. Eu doar voiam să înțeleg, spuse ea, încercând să-și păstreze calmul. El intră încet în birou. Să înțelegi ce? Elena ridică fotografia. Asta. Adrian privi imaginea pentru o clipă, fără să pară surprins. Pe vremuri, tatăl tău avea încredere în el. Și ce s-a schimbat? Oamenii se schimbă. Sau sunt trădați, replică ea. Adrian se apropie, ajungând față în față cu Elena. Ai grijă la concluziile pe care le tragi. Eu vreau doar adevărul. Adevărul nu este întotdeauna util. Ea simți tensiunea crescând între ei. Crezi că el l-a ucis pe tatăl meu? Adrian nu răspunse imediat. Eu cred în fapte, spuse, în cele din urmă. Iar faptele indică spre el. Și dacă faptele sunt incomplete, atunci începi să gândești ca cineva care poate pierde totul. Cuvintele au fost clare. Nu era doar un avertisment. Era o amenințare. A doua zi dimineață, Elena a luat o decizie. Dacă voia răspunsuri, nu putea depinde doar de ce îi se spunea. Trebuia să descopere singură. Și exista o singură persoană care părea să știe mai mult decât arăta. S-a întors la vii. Dar Mihai nu era acolo. A întrebat câțiva muncitori. Nimeni nu știa sau se prefăcea că nu știe. Până când o femeie mai în vârstă, cu mâini marcate de timp, i-a arătat o direcție. Pivnița veche, spuse ea, în șoaptă. Merge acolo când vrea să fie singur. Elena a urmat indicația. Intrarea în pivniță era parțial ascunsă între pietre acoperite de muși. Locul părea uitat, departe de partea principală a proprietății. A coborât treptele cu grijă. Aerul de acolo era rece, umed. Mirosul de vin învechit era și mai puternic. Și acolo era el. Mihai stătea în fața unui rând de butoaie vechi. Cu o lanternă lângă el părea pierdut în gânduri. De ce aici te ascunzi? Spuse Elena. El nu păru surprins. Nu mă ascund. Eviți. El se întoarse. Pe tine. Poate. Mihai oftă ușor. Ar fi trebuit să stai departe de toate acestea. Și să-i las pe alții să decidă pentru mine. Uneori, este alegerea mai sigură. Eu nu sunt interesată de siguranță. Ea se apropie, ținând fotografia. Am găsit asta. Mihai privi imaginea. Fața lui rămase impasibilă, dar ceva din ochii lui se schimbă. Asta a fost de mult. Avea încredere în el. Da. Și el în tine. Da. Elena simți tensiunea crescând. Atunci ce s-a întâmplat? Mihai rămase tăcut câteva secunde. Când vorbi, vocea lui era mai joasă. Am descoperit ceva ce el nu voia să știe nimeni.
Inima ei începu să bată mai repede. Ce anume? El ezită. Dacă îți spun, nu vei mai putea pretinde că nu știi. Elena nu-și desprinse privirea. Nu mai pot face asta oricum. Mihai opri îndelung. Și apoi, în cele din urmă, spuse. Tatăl tău nu vindea doar terenuri. Aerul păru să devină mai greu. El ștergea oameni. Elena își încruntă sprâncenele, fără să înțeleagă pe deplin. Ce înseamnă asta? Mihai făcu un pas mai aproape. Înseamnă că există povești îngropate în aceste vii, povești pe care el s-a asigurat că le reduce la tăcere. Un fior îi străbătu corpul. Ce fel de povești? El o privi direct în ochi. Povești care pot explica de ce a murit. Tăcerea care a urmat a fost densă, aproape sufocantă. Și, în acel moment, Elena și-a dat seama că intra într-o lume mult mai mare decât își imaginase. Ceva care nu ținea doar de bani, nici doar de putere, ci de secrete capabile să distrugă tot ce mai rămăsese. Elena rămase nemișcată câteva secunde, absorbind greutatea celor cuvinte. Ștergea oameni. Nu avea sens, sau poate avea mai mult sens decât ar fi vrut să admită. Va trebui să fii mai clar, spuse ea, încercând să-și păstreze fermitatea în voce. Mihai își trecu mâna prin păr, ca și cum s-ar fi luptat cu decizia de a continua. Tatăl tău nu era doar un om de afaceri dur. Avea corduri vechi. În ultimii ani ai regimului comunist, multe terenuri de aici au fost luate de la familii cu forța. Oficial, au fost transferuri legale. În realitate, au fost furate. Elena simți cum îi se strânge stomacul. Și ce legătură are asta cu prezentul? Are totul de a face, răspunse Mihai. Unele dintre acele familii au început să încerce să recupereze ce era al lor. Procese, plângeri, oameni care se întorc și cer răspunsuri. Asta e normal, replică ea. Se întâmplă peste tot. Nu atunci când aci oameni încep să dispară, spuse el, privindu-o direct. Tăcerea căzu ca o lamă. Vrei să spui că tatăl meu? Spun că nu voia să piardă nimic. Nici terenuri. Nici reputația. Elena făcu un pas înapoi, ca și cum ar fi avut nevoie de spațiu să respire. Este absurd. Așa am crezut și eu, continuă Mihai. Până când am început să văd tipare. Muncitori vechi concediați fără explicații. Oameni care puneau prea multe întrebări, dispărând. Documente modificate. Înregistrări șterse. Ea încercă să-și adune gândurile, dar totul părea fragmentat. Și tu ai descoperit asta, cum? Tatăl meu lucra aici înaintea mea, spuse Mihai, cu voce mai joasă. Era unul dintre cei care cunoșteau poveștile vechi. Când a început să pună întrebări, a fost concediat. La scurt timp după, a murit. Inima Elenei începu să bată mai repede. Crezi că a fost? Nu am dovezi, o întrerupse Mihai. Dar am suficiente motive să nu cred în coincidențe. Aerul din pivniță devenea tot mai greu. Și în acea noapte, întrebă ea, aproape în șoaptă. Ce s-a întâmplat cu adevărat? Mihai prispre podea o clipă înainte de a răspunde. L-am confruntat pe tatăl tău. Elena își ținu respirația. I-am spus că știu despre registrele modificate. Despre numele care au dispărut. I-am spus că, dacă nu rezolvă situația, voi duce totul la autorități. Și el a devenit furios. A spus că nu am idee cu ce forțe mă confrunt. Că lucrurile merg mult dincolo de el. Dincolo de el. Repete Elena. Da. Mihai o privi din nou. Nu era singur în asta.
Un nou tip de teamă începu să prindă contur în interiorul ei. Cine mai este implicat? Înainte ca el să poată răspunde, un zgomot sec răsună în pivniță. Pași. Cineva cobora. Mihai reacționa imediat, apucând-o pe Elena de braț și stingând lanterna. Cei doi se ascunseră în spatele unui rând de butoaie. Respirația Elenei îi se opri în gât. Umbrele se mișcară. Două siluete apărură pe coridorul îngust al pivniței. Una dintre ele era inconfundabilă. Adrian. Știu că ești aici, spuse el, cu voce rece, controlată. Elena, simți cum îi se îngheață corpul. Asta a mers prea departe, Mihai, continuă Adrian. Ar fi trebuit să pleci când ai avut ocazia. Mihai rămase tăcut lângă ea. Pleacă, șopti Elena, aproape fără sunet. El nu se mișcă. Pașii se apropiară. Sau crezi că ea te va salva? Spuse Adrian, cu un ușor ton de dispreț. Nici măcar nu știe cine ești cu adevărat. Inima Elenei începu să bată nebunește. Mihai închise ochii pentru o clipă, ca și cum ar fi știut că nu mai există cale de ieșire. Apoi, încet, ești inascunzătoare. Ajunge, spuse el. Elenei i-au trebuit câteva secunde înainte să-l urmeze. Când apăru, privirea lui Adrian se schimbă, dar nu de surpriză. De confirmare. Bănuiam că vei veni după el, spuse el, privind-o pe Elena. Ce se întâmplă aici? Ceruia. Adrian făcu un pas înainte. Ce se întâmplă este că ești manipulată. Nu, replică ea. În sfârșit, sunt informată. Celălalt bărbat de lângă Adrian rămase tăcut, observând totul. Te minte, continuă Adrian. Întotdeauna a făcut-o. Elena se întoarse spre Mihai. Cine ești? Tăcerea se prelungi câteva secunde. Numele meu este Mihai Ionescu, spuse el, dar asta nu e tot. Ea simți cum pământul îi fuge de sub picioare. Atunci spune. El inspiră adânc. Sunt fiul uneia dintre familiile care și-au pierdut pământurile în fața Dorneanu. Dezvăluirea căzu ca un șoc. Ce? Tatăl meu a încercat să lupte pe cale legală, continuă Mihai. Dar a fost redus la tăcere. Iar eu am crescut văzând cum tot ce ne-a fost luat era transformat în lux pentru alții. Elena îl privi, încercând să lege tot ce auzea. Deci asta e răzbunare. Așa a început, recunosc cu el. Am intrat aici cu acest scop. M-am apropiat, am câștigat încredere. Inclusiv pe a tatălui meu, completă ea, cu vocea tremurând. Da. Cuvintele au durut mai mult decât se aștepta. Dar asta s-a schimbat, continuă Mihai, privind-o direct. Când am descoperit ce făcea acum, am realizat că nu mai era despre trecut. Era despre a-l opri. Adrian râse scurt, sec. Ce discurs frumos! Tu faci parte din asta, spuse Mihai, ferm. Întotdeauna ai făcut-o. Privirea lui Adrian se întunecă. Eu protejez această familie. Nu, replică Mihai. Tu protejezi ceea ce a construit, cu orice preț. Elena, simți că este la un pas de a ceda. Am nevoie de adevăr, spuse ea, privind între cei doi. Acum. Tăcerea se așternu. Adrian fu cel care vorbi. Tatăl tău era sub presiune, spuse el, oameni influenți, investitori, oameni care nu acceptă să piardă. Deci confirmi. Întrebă Elena, cu vocea aproape frântă. Că era ceva în neregulă. Adrian nu răspunse direct. Sunt lucruri care trebuie făcute pentru a menține un imperiu. Asta a fost suficient. Elena făcu un pas înapoi,
ca și cum cuvintele ar fi avut greutate fizică. Și moartea lui. O greșeală, spuse Adrian. O situație care a scăpat de sub control. Inima ei se opri pentru o clipă. Tu erai acolo. Adrian îi susținu privirea. Am ajuns după. Mihai făcu un pas înainte. Minte. Celălalt bărbat se mișcă în sfârșit, ducând mâna în interiorul hainei. Destul, spuse Adrian. Timpul păru să încetinească. Elena își dădu seama ce urma să se întâmple. Nu. Strigă ea. Dar era prea târziu. Mihai se aruncă primul, împingând-o pe Elena într-o parte. Sunetul împușcăturii răsună în pivniță, asurzitor. Pentru o clipă, nimeni nu se mișcă. Apoi Mihai căzu în genunchi. Nu, șopti Elena, alergând spre el. Sângele începea să-i păteze cămașa. Nu trebuia să faci asta, spuse Adrian, rece. Dar ceva se schimbase. Elena se ridică încet. Ochii ei erau diferiți. Am înregistrat totul, spuse ea, ridicând telefonul cu mâini tremurânde. Tăcerea fu imediată. Fiecare cuvânt, continuă ea. Fiecare minciună. Celălalt bărbat ezită. Adrian, nu. Nu vei ieși de aici cu asta. Am ieșit deja, răspunse ea. Se trimite chiar acum. Era un bluf. Dar nimeni de acolo nu știa. Secundele treceau greu. Apoi, pentru prima dată, Adrian dădu înapoi. Nu s-a terminat, spuse el, înainte să plece. Celălalt bărbat îl urmă. Tăcerea reveni, apăsătoare. Elena căzu în genunchi lângă Mihai. Rămâi cu mine, te rog. El deschise ochii cu dificultate. Tu, m-ai crezut. Lacrimile îi curgeau pe obraj. Da. Un zâmbet slab îi apăru pe buze. Atunci, a meritat. Nu spune asta, spuse ea, apăsând pe rană. O să fii bine. Dar el deja se stingea. Viile, murmură el, nu lăsa să le șteargă. Mâna lui se relaxă în a ei. Și totul deveni liniște. Câteva zile mai târziu, proprietatea Dorneanu era înconjurată de autorități. Au fost deschise anchete. Nume importante au început să iasă la iveală. Adrian dispăruse. Dar nu pentru mult timp. Elena stătea singură pe veranda conacului, privind viile în lumina pusului. Totul părea la fel. Și complet diferit. Acum știa adevărul. Știa greutatea numelui pe care îl purta. Și știa ce avea de făcut. Terenurile nu aveau să fie vândute. Poveștile nu aveau să fie șterse. Iar imperiul avea să fie reconstruit. Nu pe tăcere, ci pe dreptate. Vântul sufla printre vii, bâlând de data aceasta. Și, pentru prima dată de când se întorsese, Elena simți că se afla exact acolo unde trebuia să fie. Chiar dacă prețul fusese mult prea mare. Dacă această poveste ți-a atins inima și te-a făcut să crezi că până și cele mai dureroase adevăruri pot da naștere unui nou început, abonează-te acum la canalul Iubiri care devin povești și vino să descoperi și alte istorii intense ca aceasta, unde dragostea înfruntă totul, chiar și cele mai întunecate secrete.